Curiozitatea a omorât pisica, spune o vorbă și mai este încă o vorbă, curioșii mor repede. Sunt două vorbe pe care nu le-am suportat niciodată, tocmai datorită faptului că eu sunt foarte curios din fire. Consider că dacă nu cauți, nu ești curios, nu cauți răspunsuri, nu ai să le afli, nu ai cunoștință despre ele. Ce legătură are cu această mașină și cu Tesla în general? Toate Tesla Model 3 și Model Y inclusiv au o problemă comună. Nu este o problemă gravă, dar mai devreme sau mai târziu toate le vor avea și uite că a apărut și la mine. Și totul vine de aici din față, de la radiator. Primul meu clip pe YouTube pe acest canal legat de Tesla, tocmai despre asta a fost cum am desfăcut francul și am curățat radiatorul la o Tesla Model 3 Dual Motor din 2019, mașina unui prieten de-ai mei. Mergeau ventilatoarele foarte tare și așa ne-am dat seama că este o problemă acolo și era foarte multă mizerie. La toate se va întâmpla, mai devreme sau mai târziu. La mine a apărut acum, doar că este de altă natură, tot acolo s-a întâmplat. Eu, curios din fire fiind, mai intru din când în când în service mode. Și haideți să vă arăt ce am găsit acolo. Pentru cine nu știe, intri la software, ții apăsat lung aici unde scrie Model 3 și apoi scrii service. Mare grijă după ce ați intrat aici, nu cumva să faceți modificări, fiindcă pot apărea probleme. Și aici am intrat la, cred că Tools, Alerts, așa. Și am găsit aici că am o eroare. Asta. E cu roșu. Sunt mai multe, aici nu sunt așa important. Ce este cu portocaliu, practic nu sunt erori, sunt doar niște informări, să spun. Aici spune că am apăsat ambele pedale, aici că s-a deschis ușa, că am dezactivat, știți, limitarea aia de viteze, să nu mai bipăie când depășești viteza. Practic aici nu este nimic nasol. Dar ce e cu roșu este cam aiurea. Atunci a detectat-o pe 21 martie. Și este vorba despre flapsurile din față de la radiator, spun că au eroare. Și dacă introduci codul de eroare pe Google, găsești și descrierea lui despre ce este vorba acolo și spune că flapsurile care închid fluxul de aer spre radiator nu mai sunt funcționale. Și asta se poate datora mizeriei sau înghețului. Am zis că poate o fi de la gheață, suntem în luna martie acum, deci teoretic ar trebui să nu fie problemă. Și am să o șterg, îi dai clear aici, ok, scuze. Run. Și mi-a șters eroarea. Dacă reapare, înseamnă că în continuare am o problemă la flapsuri. Dacă nu reapare, înseamnă că a fost o problemă temporară, ceva le-a obturat. Haideți totuși să facem și o mică inspecție vizuală în fața radiatorului, în fața mașinii, pentru a observa dacă este ceva mizerie acolo. Uite piatra cum stă acolo. Uite. Aia este piatra care îmi blochează mie flapsurile pe deschis. Și mai sunt acolo și frunze. Dar aia este piatra care este practic mai mare decât grilele astea, deci a intrat în forță acolo. Și asta e micunealta cu care încerc să scot piatra de acolo, adică strâng de aici așa și în partea asta se desface și să încerc să o extrag. Uite că am prins-o. Mamă, dar cum a intrat pe aici? Puf. Ăsta era dușmanul care îmi bloca mie clapetele. Da, am reușit. Dacă tot sunt aici să scoți și frunzele de acolo. Ok. N-am putut să scot frunza, rămâne așa. Bine că am scos piatra de acolo. Și tind să cred, sau vreau să cred că am găsit și rezolvarea. Haideți să vă arăt. Și am luat de la Tessery acest colet. Hai să deschidem să vedem ce este aici. Teoretic trebuie să fie o grilă
pentru radiator, un pic mai deasă, fiindcă cea pusă de test la OEM mie îmi pare destul de rară, așa intra și piatra aia acolo. Și apropo de asta, am și cod de reducere la Tessery. Dacă aplicați linkul meu de referral, Teslaholic, obțineți 5% reducere la orice piese. Nu pot să garantez pentru calitatea produselor, dar pot să vă dau un feedback la piesa asta imediat după ce o montez, să văd cum vine acolo. Din câte se pare, foarte bine ambalată, protejată. Avem odată fagurii ăștia și avem și o plasă pe aici. Adică ar proteja foarte bine și pentru pietricelele alea mici de la antiderapant să nu se mai fingă între elemente. Sper în același timp să nu ia din fluxul de aer, cu toate că nu prea văd de ce ar lua. Nu are instrucțiuni, dar a trebuit să mă prind cum funcționează. Din două bucăți. Trebuie prima dată să scoți grilele astea, două plasele astea, și este bine că le poți scoate, fiindcă le mai poți curăța. Și apoi le îmbin pe astea, una în alta. Avem și adeziv pe capete acolo și se prinde aici. După mine nu le-aș lipi, fiindcă aceste clipsuri care se văd aici intră fix în grill acolo. Deja le-am pus și abia le-am dat jos, că trebuie să ai degetele subțiri să poți băga după printre grilele astea de aici pentru a declipsa astea. Ce am observat eu, are pe capăt astea, da, pentru ventilație. Că pe aici intră aer, așa, și iese în fața roții, din fața acolo. În schimb, mie mi se pare că așa ar avea o evacuare mult mai mare de aer față de fanta asta de aici. Voi încerca oricum să le montez și voi vedea cum se comportă mașina. Ce am observat față de modelele din trecut sunt niște plase peste radiatoare. Deci nu sunt radiatoarele expuse. Și asta este bine că nu intră gunoaie între elementele de la radiator, dar tot se adună pe ele. Dar măcar nu mai trece dintr-un radiator în altul, fiindcă sunt două radiatoare și suprapuse, este odată cel de AC și cel de antigel. Și acolo este problema, că se adună mizerie între ele. La un moment dat o să fac și eu operațiunea asta, o să scot francul, să scot scutul și o să desfac acolo, dar e cam de vreme, acum probabil prin toamnă. Ok, am pus jumătatea asta și acum voi pune și pe asta aici. Ok, s-a clipsat acolo și acum să pun fagurii ăștia. Ok, am reușit și am pus-o pe prima. Am clipsat și acum o voi pune pe a doua. Nu este foarte ușor, dar nici chiar greu, nu pot spune că e. Deci trebuie să intre prima dată astea sus și primul jos are niște clape. Mare grijă să nu-ți grei bara. Uite că am reușit mai bine invers. Ok. Da, are un pic de toleranță, poți să o miști stânga-dreapta ca să o centrezi. Ideea este că nu pierzi aerodinamica asta pentru roți acolo, da? Tot avem odată flux de aer prin fața ei și avem flux de aer și prin ea, pe acolo. La fel și aici. Haideți să vedem în ansamblu cum arată. Cam așa. Nu dă rău, dar mai puțin contează dacă dă rău sau bine. Cel mai mult contează să-și facă treaba odată, să nu mai intre mizerie acolo. Și doi, nici să nu obtureze prea mult fluxul de aer care intră la clapete. Da, zic eu că e ok. Asta este problema de care să te lovești la orice Tesla Model 3 sau la Tesla Model Y. Treaba asta cu radiatoarele trebuie avut grijă, nu este o problemă gravă, dar poate da unele probleme, îți poate crește consumul, bineînțeles. Dacă, Doamne ferește, se înfundă prea tare, nu mai funcționează ok managementul de răcire a bateriei și atunci se poate da în alte necazuri, dar cred că vei primi diverse notificări în tabletă. Din punctul meu de vedere, este ok, o grilă dintre asta, nu știu cât de bună e. Dacă aveți nevoie de produse de la Tessery, folosiți linkul meu de referral, Teslaholic, pentru 5% discount. Nu bag mâna în foc pentru produse. Ăsta pare destul de ok, nu știu ce e cu restul, dar au o politică de retur destul de bună. Asta e povestea mea, până data viitoare, drumuri bune să aveți!